Noțiunea de zi națională este destul de recentă și trebuie menționat că este necesar a se face distinție între sărbătoarea națională, care pot fi mai multe, și ziua națională, care este una singură. Singura sărbătoare națională ce a fost menționată expressis verbis ca fiind ziua națională a fost data de 1 decembrie în 1990. Toate celelalte doar au fost considerate zile naționale prin sugestiile guvernanților, acelor vremuri și acceptarea publicului. Iată care au fost acelea. Prima atestare documentară a unei sărbători naționale este anul 1860, când Cogălnicianu propune aprobării lui Vodăcuza ca în viitor, pe 24 ianuarie, să se serbeze în Principatele Unite sărbătoarea națională. Astfel, 24 ianuarie, ziua Micii Uniri, a fost ziua națională a României între 1861-1866. Între 1869-1947, ziua națională la România a fost 10 mai. Principele german, Carol de Hohenzollern, devenit mai târziu regele Carol I al României, a sosit pentru prima dată în București în ziua de 10 mai 1866. După 11 ani, ziua de 10 mai 1877 a rămas în istorie ca ziua independenței României, zi de naștere a României moderne, sărbătorită ca zi națională a României până în 1947, anul instalării totale a regimului comunist. Între 1948-1989, ziua națională a României a fost sărbătorită pe data de 23 august. După abdicarea forțată a regelui Mihai I, la data de 30 decembrie 1947, ziua de 10 mai, ca amintind de monarhie, nu mai putea juca rolul unei sărbători naționale în noua Republică Comunistă, iar 23 august, ziua Marii Insurecții Armate Antifasciste și Antiimperialiste, devine ziua națională la României pe toată durata regimului comunist până în anul 1989. În anul 1990, după Revoluția Anticomunistă din 89, Parlamentul României a adoptat la 31 iulie legea prin care ziua de 1 decembrie este ziua națională a României, prima festivitate oficială având loc la Alba Iulia. România a avut numai puțin de 6 imnuri de stat. În 1862, primul imn al României a fost scris în urma unui concurs organizat de domnitorul Alexandru Ioan Cuza și era doar instrumental. În 1884, pe aceeași muzică, s-au adăugat apoi versurile lui Vasile Alexandrii în ceea ce a devenit imnul regal. În 1948, imnul României a devenit Zdrobite Cătușe. În 1953 s-a trecut la Te slăvim Românie. În 1975, Ceaușescu a schimbat imnul cu Pe-al nostru steag e scris unire, pe muzica lui Ciprian Porumbescu. În 1977, Ceaușescu schimbă imnul din nou. Acesta devine Trei culori. Din 1989, după Revoluție, România a adoptat ca imn Deșteaptă-te, Române.